Tu știi că bărbatul toxic nu a fost prima ta rană, ci doar un tipar învățat de mult pe care acum îl poți opri? Exemple reale din viața unei femei aflate într-o relație toxică. Știi rațional că meriți mai mult, dar te simți atrasă de bărbați reci. Ai avut opțiuni sănătoase, dar n-ai simțit chimie. Când cineva e blând cu tine, te întrebi ce urmărește. Când un bărbat e indisponibil emoțional, simți fluturi și îl numești misterios. Nu, aceasta nu este iubire, este doar ceva familiar, este o rană care cere să fie recunoscută. E lecția pe care astăzi alegi să nu o mai repeți. Adevărul zilei este că e ușor să spui el este toxic, dar vindecarea reală începe când te uiți în oglindă și te întrebi ce parte din mine l-a ales. Nu rămânem în relații dureroase din întâmplare. Rămânem pentru că o parte din noi recunoaște durerea și o confundă cu iubirea. Dacă în copilărie n-ai fost văzută, iubită constant sau respectată, ai învățat că iubirea vine la pachet cu așteptare, dovezi, micșorare, tăcere, neliniște. Așa că astăzi, când un bărbat te ignoră și apoi îți oferă o fărâmă de atenție, acea parte veche din tine tresare și zice: asta cunosc, asta înseamnă iubire. Deci, nu conștientul tău alege durerea, ci fetița din tine care a fost învățată că iubirea trebuie câștigată, nu oferită. Astăzi însă nu o mai lăsăm să decidă în locul tău. Exercițiul de astăzi pentru tine se numește Cine din mine l-a ales. Acum aș vrea să te rog să îți închizi ochii și să te imaginezi pe tine mică, de la 6, 8, 10 ani și să observi cum arătai, cum te simțeai și ce vroiai cu disperare de la părinți sau de la cei din jurul tău. Pasul 2. Răspunde apoi în scris. Ce nu a primit acea fetiță în copilărie? Ce a învățat ea că trebuie să facă pentru a fi iubită? Ce parte din ea se activează astăzi când intri în relații cu bărbați reci, dominatori sau indisponibili? Partea a treia. Completează următoarea frază. Partea din mine care l-a ales este fetița care, de exemplu, nu a fost văzută sau a crezut că iubirea doare sau a trebuit să demonstreze. Apoi, în ultima parte a acestui exercițiu, scrie un angajament ferm față de tine. De astăzi înainte, eu protejez această fetiță și nu o mai las să ceară iubire acolo unde nu este. Dacă acest video simțiți că v-a fost de folos, dați-l mai departe.